scurtă pauză de weekend, doar să spun că sunt de acord cu ce spune Ciucu aici, pentru că președintele stă ascuns, știți? El n-a ieșit pe nicăieri în ultima perioadă. Scrie așa niște mesaje pe social media în care amestecă toate subiectele și în rest nu știm exact ce face. Înțeleg că e puțin iritat că nu ies pasențele cu PSD, care amenință să blocheze miliardele alea bune din PNRR și se pare că de-abia aici posibil să-i atingă un punct sensibil președintelui, dar rămâne de văzut. Între timp, da, Ilie Bolojan iese, fără a fi el fără de păcat, ca am mai spus, dar mă scuzați, e ultimul politician în ultimii, nu știu, hai să nu zic 30 de ani, dar vreo 10, cred că nimeni nu i-a ținut așa piept PSD-ului cum a făcut-o Ilie Bolojan și spre deosebire de de Nicușor Dan, care era așa foarte anti-PSD în campanie, Bolojan a rămas anti-PSD și când a ajuns la putere. Da.